Una, motocicleta ridicată, la punctul 1, distanța. De ce le n-au venit făcute așa? Nu, aia se face pe pilot, în mod care a venit primul, prima dată a reușit să se și asta face. Sau distanța asta de aici, un punct fix, de la pilot, pe o distanță maximă, da? Ia uite mai arăți aminte să apină la unul. E de bine. Sunt Cătălin Cazacu, motociclist de la 7 ani, zic motociclist sportiv, pentru că profesia mea este de sportiv și fac motociclism ca performanță. Multiple titluri de campion, campion național și zic eu cea mai mare reușită, faptul de a participa în campionatul mondial. Este secvensoară de chestia asta. Salut! Ceau, ceau! Întrebare de baraj. Găsim să facem o revizie? De timp? Sigur. Mă numesc Ian Achim, sunt un motociclist de cursă lungă, să-i spunem, și încerc să transmit și altora pasiunea mea pentru motociclism și turele lungi în care poți vedea și trăi cât pentru 3 vieți. Din 2007 am reușit să zic 2 ture mari, 10-15 zile pe an, plus turele de o cafea în Alexandropoli sau, nu știu, te trezești dimineața, dă-te frumos afară, te duci pe Transfăgărăcean, Transalpina și vii seara acasă când s-a stins soarele. Băi, stai puțin. Lasă-mă, frate, că eu sunt nu sunt stresat. Am venit la Go Racing la prietenul meu, Ștefan, care pregătește motocicleta pentru curse. E locul în care ea suferă transformarea de la motocicleta de stradă la motocicleta de curse. Suntem puțin agitați și pentru faptul că mai avem mai puțin de o săptămână până plecăm la primele teste. Eu aș vrea să-l țin pe Ștefan și pe toți mecanicii în jurul meu ca să-mi termine motocicleta. Prefer ca toată lumea să aibă atenția ațintită asupra mea și doar a mea. Sunt puțin egoist, e adevărat, ca și campion numai așa pot să ajung. Nu mai lua oamenii ăștia cu țapinile înaintea mea, te rog frumos, și așa stau la rând, nu știu când, pe gramă să plec, te rog, lasă-mă, suntem într-o discuție foarte importantă. Vă scuzați, dacă este club de hamster, eu pot să revin. Altădată stai ca pe țap, stai în picioare și prinde ceva coarne sus, așa. Cumva, primul gând care mi-a trecut prin cap e de țapină. Țapină, eu nu l-am susținut niciodată pe Cazacu. Eu de când n-am mai mers la viteză de anul trecut din primăvară, care e motocicleta mea, tot o țapină. Nu i-am acceptat aceste jigniri aduse și atunci nu sunt de acord nici cu BMW-ul lui Ian ca și țapină. Hamsterul se învârte în circuit și Cazacu, lasă și tot în circuit. Te văd așa confuz, ai niște întrebări, că te tot uiți așa ca broasca la ocean. Iartă-mă că zic dacă ai tot cu hamster. Spune-ne de ce. Asta este în ocean. Dacă zici tu că te-ai plimbat mult, nu știu cum te-ai fost de văzut în brațul. Am văzut și oceanul, da. Am ajuns în locurile în care mi-am dorit și am văzut lucruri pe care, nu știu dacă într-o altă viață fără motocicletă le-aș fi putut vedea. Am traversat 15 țări, cea mai lungă tură, în 2013, 21 de zile, 14.500 km, Norvegia până în Cap Nord, după care m-am întors, mi-era așa de foame și m-am oprit în Tasos să mănânc. Sunt cam diametral opus astea două, swing-ul și cu circuitul, începând la faptul că noi suntem niște oameni așezați la loc, stăm acolo cu echipă, cu familie, cu toată lumea, oamenii ăștia de nebuni, pe drumuri, pe munți, pe ce ori avea pe unde se duce. Echipamentele noastre sunt unele frumoase, scrise, sponsor, lume bună. Tu pe circuit, la doar cei 6 oameni care ai la boxe, te văd singur că maxim stă lângă tine. Restul, da? Timpul, Ok, dar aduc nu discuți cu mine. Dar când ajungi undeva și te oprești, tocmai asta mi se pare ceva din circuit acolo, să te învârți, să vezi aceleași peisaje, dacă mai poți să spun că tu vezi peisaje. Să te învârți în cerc e mult mai greu decât să mergi în linie dreaptă. Și probabil de aici, și eu dacă aș merge doar drept, cumva aș prind o frustrare pentru cei care sunt obișnuiți să facă și stânga-dreapta. Circuitul, da, pentru mine este încă o mare semn de întrebare. Am considerat tot timpul că învârtindu-mă acei 4-5 km în același loc, nu văd ceea ce-mi doresc și nu fac ceea ce-mi doresc. Plec singur și n-am nevoie de 6 oameni. Nu-mi place singurătatea și faptul că atură să iei de nebun. Nu a făcut parte niciodată din plăcerile vieții. Ești tot timpul în bătaia având așa, n-ai niciun Dumnezeu. Eu cel puțin, când ajung și mă opresc într-un loc pe care merg și văd și sunt... Bați din poartă în poartă, așa cum e cu calul. Deci la modelul ăsta nici nu trebuie să bați din poartă în poartă. Pentru că se aude la intrarea în sat și îți bagă la poartă. Ești primit cu pâine, cu sare, te cazează. Mai eu pot să-l înțeleg, în momentul când
ești așteptat de babele cu țara, nu poți să ai o părere bună despre unii cărora le țin niște fete frumoase în brel. Și eu aș fi invidios pe mine în locul lui. Și tu? La ce? În ce domeniu te învârți? Pe cramponate, nu? Cu caramelele. Deci pe tine te înțeleg în pădure. Perfect, păsărele, nebunii, tot ce vrei tu acolo. Dar cu el în circuitul ăla când faci așa, curbă după curbă, curbă după curbă. Nu e așa, nu e așa. Eu zic că peste tot e plăcere și inclusiv acolo e altă satisfacție când ai câștigat acele 0,3 secunde care te-au dus în pole position. Sunt două caractere puternice amândoi. Sunt convins că se vor înțelege de acum înainte. Am făcut în toți anii ăștia de carieră aproape 86.000 de kilometri pe circuit, având în vedere că sunt peste 20 de ani de carieră. Am început în 2003 și în momentul de față undeva la 260.000 pe două roți. Ai mei au fost probabil făcuți de 3 ori viteza lui. Cred că calculul e unul simplu, s-ar putea să-l depășesc. Mă opresc să pozez, să filmez. Sunt prea frumoase locurile în care ajung ca să nu le arăt și altcuiva. Și chiar e un fel de amămândri cu lucrul ăsta. Bine și la momentul de plecare și ajung în mers. Asta înseamnă să n-ai frâne, nu poți să pleci niciodată. Făcând așa un mic calcul, nu știu, aș fi putut să iau o cisternă după mine, 15.000, aproape. Consumul meu nu mai mare pentru că am mers și mai repede ca ea. 27.000 de litri de benzină. Am fost și motociclete și făcând un total la 10.000 de kilometri ca să ai o siguranță în plimbările lungi pe care le fac. 24 de seturi, 48 și ce am activat pe interval, 50-52 de anvelope. Am schimbat peste 2100 de cauciucuri în tot intervalul. Visul meu aș face în felul următor. Să pot să dorm în fiecare noapte în alt colț de lume, mergând cu motocicleta. Visul meu e să n-ajung să mă aștepte babele cu starea ce să am cât mai multe fete frumoase care să-mi țină împreună. Gata, am găsit. Deci îți dai seama, varianta A, fată, umbrelă, Șampanie, stropit, nebunit. Mamă, sare pâine! Mamă, sare pâine! Gata, am simplificat să faci. Ce vrei mai mult? Stai așa, la tine ursul sau ce? Nu, cioban, slană. Uite niște hahalere, dar ne dăm la drum și vedem care pe care până la urmă, că doar nu fi circuitul la mama mamelor. Deci și acolo ăsta. Ca să fie ok, te lăsăm să vii și cu echipa de 6. Ce frumos! Da, te iau în brațe și te duc băieți. Băi, sper să vă desparte voi cu imaginea asta, așa cu voi doi împreună, vă las cu țapinile voastre, Dumnezeu frumos! Ia-mi că e cuib aici.